Salutare lume și bine am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie. Începem o serie pe RPG 4 pe Bizon, o serie de Samp. Vreau să mergem la... Ups. Vreau să mergem la ăsta, la... Cum dracu zice, la muncitor de carieră sau ceva gen. Jobs, aici, da? Bun. Și să lucrăm și noi puțin, să ne strângem ceva bănuți. Nu știu câte FPS-uri am, dar înainte să filmez am văzut că mergea foarte bine, acum se mișcă puțin de tot framat. Da, bine că vii pe contrasens, ești super tare. Hai să mergem și noi la ăla, la muncitor de carieră, hai să circulăm regulamentar pentru că e posibil să ne ia permisul, nu știu dacă e... Na, în fine. Mamă, ce șofer bun sunt, mamă, doamne. Pilot la ăsta, cum dracul chema, Titi Aur sau cum, Titi Argint. Ăla e mai, eu sunt mai ceva ca ăla. Uite-te și tu la asta. Bine că nici eu nu am uitat. Ok. Merge destul de greu mașina. 157. Cred că un Infernus prinde 300, dacă asta prinde 157. În fine, nu prea știu eu să mă joc Samp, adică nu știu cum e cu facțiunile, cum îi zice, cu clanurile, war-urile și chestiile astea. Știu și eu cât de cât ceva despre Samp, dacă e să intru într-o facțiune, să zicem, în LSPD sau altceva, alte facțiuni, nu știu, comenzi sau chestii, pur și simplu, mamă, cum am trecut pe lângă ei, printre ei. Um, Unde rămăsesem? Că nu știu cine știe ce despre facțiuni. Am închiriat mașina asta că am eu motorul aici, că e Fagio în pui mei. Am eu Fagio aici și n-aveam cu ce să vin și am dat rent $1 foarte ieftin, o dată fac ce aici de mașini. E incredibil, uitați-vă și voi. Da, mersi. Bun, hai să vedem unde e motoreta noastră, nu mai e vehicul închiriat, ok. Știu că am parcat-o pe undeva pe aici. Așa să o localizăm. Localizează. Uite pe aici prin spate pe undeva, au dat ăștia în ea. Da, uite pe unde e săraca. Și hai să... Nu, da, bă. Ok, hai să o luăm de aici că s-ar putea să fie rău. O duc pe la mama dracu prin partea asta pe sus. Că ăștia mi-o fac praf, bun. Și hai să începem și noi să lucrăm. Am skill 1 și nu știu cât. N-am avut timp să mă joc, da, skill 1 3 din 30. Da, hai să luăm checkpoint-ul ăla. Sincer să fiu, destul de bine plătit jobul ăsta. Nu știu dacă e mai bun la fermier sau... Știu că la tracker e un ca și ceva pe cursă, dar sunt foarte lungi și mai bine aici. E cam 300 pe astea și trebuie să te duci până acolo jos. Bine, eu mai scurtez drumul. Na, vedeți și voi. Da, e posibil să te și răstoni, dar na. Asta nu mai contează. Eu așa scurtez. Pac, imediat. Câteodată îmi zice că trebuie să aștept 30 de secunde. Pentru că ajung foarte repede. Se plătește 300 pe o cursă de asta. De sus până jos. Doar că îți dă banii numai când te întorci sus. Mi se pare un job destul de bine plătit, banii se fac destul de greu, adică foarte greu. Fiind House SNN leve. Cred că ar trebui să-mi iau și un... fiecare pe o să are un chiriaș și un... Ok, trebuie să-mi iau și o casă pe aici prin Las Venturas, sau cum dracu zice. Leve. Ok, ăștia bubui amândoi. Da. Ce-mi place că, uitați, vedeți? Bă, să nu spui că mi-a luat foc ăsta. Bă, ce dracu? Ok. Văd că iese fum din el. Ăștia bubuie pe aici ca disperații. Adică ca disperații.
Așa, trebuie să coborâm jos. Uite, vedeți și voi, vedeți, trec prin ei, nu ne accidentăm sau ceva și asta mi se pare destul de tare. Adică dacă ar fi să te accidentezi, hai de cap, uitați-vă ce e aici. Hai bă, serios. Bă, dați-vă dracu, bă. Mhm. Dacă ar fi să te accidentezi, vai de cap, bă. Ok, ăștia merg ca retardații. Și vedeți și voi. Hai să mergem să ne luăm iar o mașină de aia. Sper să nu dea unul peste mine acum. Eu văd acolo un RG, cred că e de la închiriat. Că na, ne permitem închiriate doar. Work. Bun. Și începem iară că, da. Ok, pe aici un elicopter. Asta cred că nu face parte din job. Da. Ce tare ar fi să faci job cu elicopterul, să te duci de aici până acolo jos. Aș face de drag imediat. Da, și vedeți și voi, dacă ar fi să nu fie asta, că să n-ai, cum îi zice, impact cu ceilalți, cred că ar fi aici măcel. Sau măcel e puțin spus. Oricum, mi se pare destul de tare. Eu am jucat și pe Bison 3, RPG 3 și acolo îmi strânsesem ceva bani, aveam 100 și ceva ca am jucat foarte mult. Dar am apucat aici că am niște prieteni care joacă, joc și eu cu ei și da. Vreau să vă anunț că seria de Minecraft single player o să o închid până fac rost de un cont premium, până îmi cumpăr unul. Sincer, single player-ul survival e plictisitor rău. Așa că vreau să-mi fac rost de un cont premium și să încep să fac eu altceva cum ar fi Skywars Survival Games. Aș putea să fac și cu cont non-premium, însă full hackeri și n-ai cum, de eu nu-i suport și decât să joc să pierd din cauza unui hacker, mai bine nu. Vedeți și voi, casele sunt destul de ieftine, vedeți acolo în stânga vând casă ID 255 level 7 la 45 de k. Stau aici o zi să muncesc și îmi cumpăr o casă, glumeam. Nu sunt scumpe, mai ales că acum e începutul, nimeni nu prea are mulți bani. Dacă stai și muncești și strângi, îți cumperi. Dacă nu, ia să vedem câte respect points-uri am. Am 0 din 2. Nu știu, am jucat ceva, cred că am jucat vreo o oră și ceva, însă nu știu ce mi-a dat. Știu că la level 2 îmi dă o mașină, nu mai știu ce mașină îmi dă, nu mai știu cum îi zice la mașina Imperial, nu mai știu, Imperial sau ceva gen. Hai să scurtăm drumul, să nu mai stăm să coborăm atâta pe acolo. Ok. Pe aici. Mi se pare destul de eficientă chestia asta cu săritul, adică ajungi mult mai repede. Ok, hai să mergem înapoi sus. Uite acolo unul cu wanted, ăsta. Nu cred că vine poliția pe aici să-l prindă. Adică, eu nu știu dacă sunt poliția, e foarte mulți să vedem. Ok, uite unul acolo, Black Thief. Așa, ce mai e pe aici? Decât ăla. Nu cred că stă ăla să vină pentru wanted 1, poate sunt alții care au dat trap și se duce după ei. Uite-l pe ăla cum sare. Tare a făcut Black Flip. Ok, deci e destul de tare. Sta Bison 4, RPG 4. Mulți playeri, vedeți și voi acolo, e hai de capul meu. Parcă ar fi niște purici, frate. 100. Mai mult de 100 aici, cred. What the fuck, cum au plecat ăștia toți. E destul de tare, adică și să joci și cu niște prieteni. What the fuck, cât de tare. Nu știu, în episodul următor cred că o să mergem la track să vedem, să facem o cursă, să vedem cum se câștigă acolo și dacă se câștigă bine, de ce să nu fac acolo. Sincer, mi-ar place mai mult, adică aici e plictisitor să tot cobor, să tot urci și chestii de astea. Ok, am făcut și un backflip. Ok. Am făcut un K de când filmez, de când lucrez aici. Așa. Vreau să stau până fac level 2 să-mi iau și o mașină, să mă duc să-mi caut o casă, să dau rent și să îmi parchez mașina acolo, că pe mine de fiecare dată mă dă în
în LS și eu sunt în... și mașina asta, motoretă, o am pe aici, pe la muncă. Uite, casa în SF lângă plajă, 35k. Da, destul de ieftină. Cred că o să-mi strâng bani și o să-mi iau o casă. Și destul de tare. Vând casă LV, level 8, interior luxos, curte mare, loc de parcare 90k. Bă, să știi că văd casele sunt destul de bine. Se găsesc destul de bine și sunt destul de ieftine. Hai să mai coborăm o dată. Box 1v1, premiu 5k, locație bis 55, timp. Acum, organizator de scriere, aștept 20 de jucători. Ok, sper să pic pe roți. Haide, bă. Așa, bun. Te-ai răsturnat, Nică? N-are nimic. Ok. Uite, 55 în curte. Da, vedeți și voi, și bizurile se vând destul de bine. Am înțeles că Mazocu și-a cumpărat un, cum îi zice, de asta, o benzinărie cu 500.000 și aia face 200.000 doar pe zi. Deci Mazocu o să devină miliardar în cazul ăsta. O să aibă multe femei. Așa. Hai să vedem cât ne dă acum. Câteodată îți dă 280, câteodată îți dă 300, câteodată 200, depinde. Și dacă ai vehicul neavariat îți mai dă un bonus acolo, un cont premium 50% din, adică cum îți dă 300, îți mai dă încă 50 în plus, 50%, adică încă 150, ai luat cam 500 pe asta, 450. Da, vedeți și voi 286. Cam atâta, fraților, și cu episodul ăsta am vrut să vă arăt, cum se fac banii aici, cum se lucrează, cum merge treaba. Nu uitați să-mi lăsați un comentariu dacă vă place seria și dacă vreți să o continui. Până data viitoare, eu am fost Iki și v-am lăsat. Pa!